Care este scopul lui Dumnezeu în crearea omului? Care a fost gândul lui Dumnezeu care a avut ca omul să-l priceapă? De ce Dumnezeu l-a creat pe om? De ce omul este pe pământ și încotro trebuie omul să se îndrepte? Fii binecuvântat, te salut, sunt Neluțu Morar și doresc să vorbesc despre aceste aspecte din Cuvântul lui Dumnezeu pentru om, pentru noi, pentru ca mintea noastră să priceapă, să înțelegem care sunt aspectele importante care noi trebuie să le luăm în considerare atunci când vrem să cunoaștem Scripturile, atunci când vrem să cunoaștem planul lui Dumnezeu, atunci când vrem să avem o relație cu Dumnezeu. Pentru că dincolo de orice cult, dincolo de orice religie, dincolo de orice perspectivă religioasă pământească, există un plan, există o idee primordială, există un creator, există un disenator, există ceva care a creat altceva pentru un anume scop. Și aceasta trebuie să vedem noi. Dincolo de orice etichetă, dăm voi să spun că nu am un cult religios, nu am o etichetă, să spun așa, denominațională. Sunt un creștin, vreau să fiu un creștin autentic și tot ceea ce îți voi spune în continuare în videourile care vor urma este pur și simplu din partea lui Dumnezeu, lumina care am primit-o din partea lui Dumnezeu, așa cum mulți alții au primit și nu pretind că am toată lumina lui Dumnezeu, dar în cât am vreau să pun în practică acest lucru cu tine, ca să pricepem împreună care este scopul lui Dumnezeu pentru noi, de ce Dumnezeu l-a creat pe om, de ce Dumnezeu a trimis un răscumpărător, de ce Dumnezeu a dat Duhul Său ce Sfânt pe pământ și care este lucru care Dumnezeu îl cere de la noi. Oare doar să fim mântuiți? Oare doar să fim salvați de iad? Oare doar să primim, să spun așa, un mântuitor pe Iisus Hristos și să rămânem veșnic pe băncile bisericilor? Ce caută Dumnezeu un om și când este Dumnezeu mulțumit cu privire la om? Sunt lucruri, sunt întrebări care macină ființa noastră și trebuie să găsim răspuns la ele, pentru că trebuie să mergem până la sfârșitul drumului. Nu ne putem opri la jumătate, nu ne putem opri atunci doar când am văzut că păcatele ne sunt iertate. Nu putem să ne oprim nici măcar când am primit Duhul Sfânt. Nu putem să ne oprim nici măcar când slujim. Trebuie să mergem până la capăt în planul lui Dumnezeu, pentru că El începe într-un punct și se sfârșește în alt punct. Și nu putem să ne oprim la un segment anume, la un segment, să spun așa, al studiului biblic. Nu putem să ne oprim la un segment, să spun așa, despre evangelizare sau despre liderat pastoral sau altfel de lucrări și slujiri, care în ele însele sunt bune, dar care nu au nimic de face cu totalul, cu planul lui Dumnezeu. Pentru că fiecare om este mântuit pentru Dumnezeu și Dumnezeu cere ceva de la om în această perspectivă. Te salut și te invit să urmezi pe această platformă de YouTube toate aceste videouri care le voi așeza, care le voi pune, care le voi urca, pentru ca mintea noastră să priceapă, pentru ca să căpătăm înțelegere, să căpătăm discernământ spiritual și așa să fim întăriți în credință, să creștem, să fim oameni maturi, să fim oameni care să nu fim duși de orice doctrină care vine dintr-o parte sau dintr-alta și să nu credem tot ceea ce circulă, să nu luăm tot ceea ce zboară, da? Deci nu tot ce zboară se mănâncă și nu tot ce strălucește este aur. Trebuie să avem un discernământ pentru că știm că diavolul, satana, împotrivitorul, cel care luptă împotriva lui Dumnezeu, este gata să ne închidă mintea, este gata să se prefacă în înger de lumină pentru a ne distorsiona înțelegerea cu privire la cuvântul lui Dumnezeu și la planul lui Dumnezeu. Fii binecuvântat, fii binecuvântată.